Rușii nu prea se agită după dispariția lui Prigojin la pachet cu întreaga conducere militară a grupării Wagner, așa cum ne-am fi așteptat. Un sondaj de opinie publică rusă indică faptul că probabil există puțină sau deloc nemulțumire în cadrul societății rusești în legătură cu decapitarea Wagner Group a finanțatorului său Evgeni Prigojin, iar adevărata cauza a prăbușirii avionului va avea un impact redus atât asupra percepțiilor Rusiei, cât și asupra viitorului grupării Wagner. Organizația independentă de sondaje rusă Levanda a constatat că procente aproximativ echivalente de ruși cred că fie moartea lui Prigojin a fost accidentală, autoritățile ruse au orchestrat în mod intenționat moartea lui Prigojin, Prigojin este încă în viață sau cauza morții lui Prigojin este dificil de determinat. Sondajele centrului Levanda, efectuate pe 23 iunie și 23 august, au constatat că rușii sunt împărțiți aproape în mod egal între dezaprobarea și aprobarea activităților lui Prigojin. Opinia publică cu privire la moartea lui Prigojin, foarte probabil un asasinat dirijat de Kremlin, ar avea un impact asupra luării deciziilor la Kremlin sau la Ministerul Apărării, numai dacă opoziția publică ar atinge un prag mult mai ridicat, iar Kremlinul beneficiază de fapt de pe urma dezacordurilor continue din societatea rusă cu privire la circumstanțele morții lui Prigojin. Asta este o foarte bună radiografie a societății rusești în ansamblu. Ziua 556 a războiului din Ucraina. Forțele ucrainene au continuat operațiunile ofensive lângă Bahmut și în vestul regiunii Zaporozhye și au făcut unele progrese pe 1 septembrie. Statul major ucrainean a raportat că forțele ucrainene au continuat operațiunile ofensive la sud de Bahmut, iar imaginile geolocalizate arată că forțele ucrainene au avansat marginal la nord-vest de Klishchiivka. Statul major ucrainean a raportat că forțele ucrainene au obținut un succes pe direcția Novodanilivka-Novoprokopivka în vestul regiunii Zaporozhye. Purtătorul de cuvânt al Consiliului Național de Securitate al Statelor Unite ale Americii, John Kirby, a declarat că Statele Unite au observat progrese notabile ucrainene în zona Zaporozhye, însemnând probabil în direcția de vest a oblastului în ultimele 72 de ore și că forțele ucrainene au obținut un anumit succes împotriva liniei a doua de apărare rusești în sudul Ucrainei. Kirby a mai afirmat că criticile oficialilor anonimi americani cu privire la progresul contraofensivei ucrainene sunt inutile. Politico a confirmat că numărul raportat anterior de tancuri americane Abrams recondiționate urmează să sosească în Ucraina până la jumătatea lunii septembrie. Politico a confirmat că Ucraina va primi primele 10 din cele 31 de tancuri US Abrams promise până la jumătatea lunii septembrie, după renovarea lor în Germania, citând un oficial al Departamentului American al Apărării și o altă sursă. Purtătorul de cuvânt al Armatei Statelor Unite ale Americii pentru Europa și Africa, colonelul Martin O'Donnell, a declarat că SUA își menține angajamentul să livreze cele 31 de Abrams în toamnă. O'Donnell a declarat că 200 de militari ucraineni au finalizat recent una dintre fazele finale ale pregătirii pe Abrams. Este puțin probabil ca Ucraina să desfășoare tancurile inițiale Abrams, 2 plutoane, până când întregul ansamblu de brigade este gata de operațiuni. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.